This computer. Da, știu că te-am întrebat de câteva ori cum se numește, cum îi spui, cum e Da. asta ca să... Care e diferența? I-am spus psihic și psihotraumatizare, Ok. în sensul în care mi-am propus să vorbesc și să vorbim, Uh-huh. sper să ajungem și să vorbim, nu doar să prezint Uh-huh. eu. Prezentându-vă eu pentru început câteva informații despre psihic, Ok. cu unele detalii pe care le consider relevante pentru zona de psihotraumatizare, Uh-huh. în care să vorbim despre ce este o traumă, când vorbim despre o traumă psihică, care Ok. sunt efectele, Uh-huh. da? Adică care e harta după care ne ghidăm în a recunoaște și a recupera sau a reintegra consecințele um, post-traumatice, ca să zic așa. Mm. Mi-am propus cumva câțiva pași așa de furnizare de informații care sper că la final să ne, asta am avut în minte, să aducă un pic de claritate, da? Atunci când vine vorba de a recunoaște semnele, da? Felul în care are loc realitatea asta în interiorul nostru atunci când vorbim despre traume. Uh-huh. Cam asta. Spune cum vrei tu să procedăm. Putem să te întrerupem, putem să vorbim în timp ce tu Da? prezinți, adică, sau, ok? Sigur, Asta pe două. mi-ar fi, cred Uh-huh. că, chiar de folos să nu Super. prezint așa în gol. Chiar mă întrebam dacă, nu mai știu sigur dacă pot să, în timp ce, probabil că o să dau eu share screen la mine, nu? Ok, te pot Nu știu asigna dacă, ca și host, dar cred că pot multiple. Ok. Am setat să poată da mai mulți participanți, deci pot să dau și screen odată. În altă ordine de idei, parte din cei care sunt prezenți, te cunosc pentru că am tot povestit în cursul NLP despre tine, de ok, bine, de bine. Ok. de bine, da, Da. despre experiențele noastre, despre viața noastră din copilărie, relația noastră de ca frați și tot Mhm. ce conștientizări am avut și multe lucruri prin care am trecut, inclusiv la nașterea ta și chestii de genul ăsta, sună ca și cum uh, a impactat, de fapt, sub o anumită formă, venirea ta a impactat existența mea. Perfect. Dar aș vrea să te și prezinți ca și să vedem, băi, dar în ce calitate îmi vorbești tu despre psihic și Da. psihotraumatizare? Ok. Calitatea de Cine ești? frate nu pare să fie suficientă, ceea ce Da, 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 rezonabil adică mi că se ești pare frate și nu prea rezonabil e să pe fratele suficient. meu. Da, Exact, ok. exact. Ok. Și asta ziceam, puteți să mă întrerupeți. Nu știam dacă dând share screen o să vă pot și vedea, ca să nu vorbesc cu ecranul. Da, văd că vă pot vedea, așa că Uh-huh, o să mai urmăresc și reacțiile și o să vă încurajez să întrebați, să mă întrerupeți, uh-huh. dacă e cazul. Ok, deci îl întrerupeți. Așa. Sunt psihoterapeut de 9 ani. În 2014 am terminat formarea de bază în hipnoză clinică și terapie ericksoniană. Am făcut facultatea de psihologie și formarea ca a doua facultate, deci în 2013, cred că aveam vreo 28 de ani, după ce în prealabil făcusem automatica. După aceea am făcut un master în 2017-2019, un master în psihotraumatologie și asistare psihologică. Și cumva din perioada aceea am continuat cu orientarea mea în zona asta a psihotraumatologiei, cu alte formări care cumva împărtășesc fundația teoretică cu privire la funcționarea psihicului din această perspectivă traumatologică, ca să zic așa.
Și sunt psihoterapeut autonom, cam asta e Super, calitatea ok. oficială, ca să zic așa, din care Am înțeles. vin. Ok. Ok. Mă folosesc cumva, adică ce am pus în slide-urile astea, am încercat să structurez într-un fel o bază a informațiilor după care mă ghidez în practica mea, zi cu zi. Da? Pentru că Mhm, așa am și ajuns în a studia tipul ăsta de abordare, din dorința de a găsi un teren mai stabil care să explice, să ghideze și să practica din cabinet. Ok? ok. Începem? Te rog. Da. Unele informații, o să vedem cum, dacă va fi cazul să trecem mai repede peste unele informații, pentru că, nu știu, pot părea, poate ați trecut deja prin ele sau sunt foarte cunoscute, dați un Mhm, semn. Dacă e cazul mhm, și apare interes sau curiozitate legată de un subiect anume, îndrăzniți, pentru că e un semn că ar putea să fie ceva relevant pentru voi. mhm. Ne-a vă clarifica, poate. Ok. Um, I-am spus psihic și psihotraumatizare, prezentării mele, și spuneam așa, o să trec prin a vă prezenta câteva informații despre ce este psihicul, cum funcționează. Am pus acolo și partea de nevoi pe care le avem în două etape mari de dezvoltare, respectiv nevoi simbiotice și nevoi de autonomie, care sunt foarte relevante din punctul meu de vedere pentru a urmări felul în care reacționează psihicul la modul în care sunt întâmpinate aceste nevoi. Am trecut apoi o secțiune peste care poate voi trece mai rapid, pe care am denumit-o aici ACEs, care e prescurtarea de la Adverse Childhood Experiences, care e un studiu de referință în ceea ce privește schimbarea focusului și atenția pe care am început să o acordăm acestei zone de psihotraumatologie. O să trecem prin câteva informații despre ce înseamnă traumă psihică, la ce ne uităm ca să o Mhm. recunoaștem, care sunt tipurile, câteva tipuri mari, vor fi 4 tipuri. Am ales un anumit sistem de clasificare despre care o să vorbim. Și după ce ne uităm așa la categorii, o să intrăm și o să facem un zoom in în a observa ce se întâmplă, care sunt efectele în psihic într-un context traumatic, ce se întâmplă cu resursele noastre, ce se întâmplă cu strategiile de care avem pe care avem nevoie să le punem în funcțiune și care cumva uh, sunt puse în funcțiune pentru a cumva a ne ține departe de efectele înregistrate în cadrul evenimentului traumatic. Și apoi am lăsat la final un inventar, dacă vreți, al resurselor regulatorii ale EU-ului. Prin EU o să vedeți că o să mă refer la partea noastră de sănătate, care a existat, există și continuă să existe un anumit mai mare sau mai mic potențial de manifestare în ciuda sau în urma oricărui tip de experiență traumatică. Poate că am petrecut ceva timp doar pe partea de Ok. cuprins. Psihicul, um, am spus eu aici că este o combinație de materie, energie și informație. Acum, în psihologie, probabil că vei cunoscut modelul biopsihosocial. E o abordare în această disciplină care a fost adoptată de la un punct încolo în ceea ce privește cum să privim funcționarea noastră ca oameni. Da? Acest model spune când ne uităm la funcționarea noastră, în special la cea psihologică, trebuie să luăm în calcul aspecte care țin de biologia noastră. În cazul ăsta ar fi componenta de materie, fundamentul Mhm. hardware. Trebuie să luăm în calcul aspectul care ține de psihic. În cazul ăsta, tot în zoom in pe psihic,
putem să ne referim la energie, din definiția psihicului de aici, și componenta socială, în sensul în care psihicul nostru e încorporat în partea hardware, în fiziologia noastră, și e conectat tot timpul în dimensiunea asta relațională, care este inerentă dezvoltării noastre. Materie, adică hardware-ul, Mhm. informație stocată și hardware, generată, prelucrată, dată mai departe de către psihicul nostru, și energie disponibilă, înmagazinată în psihic și gata să fie pusă sau eliberată sau pusă la dispoziția intențiilor în comportamentele noastre și așa mai departe. Bun. Spuneam că psihicul nu are cum să fie văzut distinct sau separat de corp, așa cum nu are cum să fie privit pentru o înțelegere optimă ca separat de dimensiunea asta relațională în care crește. Și trebuie cumva surprins și înțeles și în relație cu contextele în care um, la care răspunde. Pentru că, în definitiv, psihicul este un sistem de prelucrare de informații. Eu preiau, receptez informație, o prelucrez și transmit la rândul meu informație în exterior și ceea ce regăsesc în exterior sunt diverse contexte la care Auzi, psihicul meu Mihai? răspunde și se adaptează. Da. Vreau să te întreb o chestie, pentru că, uite, acum, apropo de, ca și paranteză, citeam că cea mai mare concurență la facultate e la facultatea de psihologie. Chiar aici, în Brașov, au fost undeva la 38 pe Mhm. loc. Și se pare că prinde o mare amploare partea asta de psihologie. Sub o anumită formă e, e de înțeles din anumite puncte de vedere. Uh, Care este legătura între psihic și inconștient, subconștient, mintea asta? Există vreo legătură? Pentru că uh, se vorbește atât de mult de subconștient și de inconștient, încât este mult mai familiar, zic eu, partea asta. Are vreo legătură în psihicul cu mintea subconștientă, cu... Inconștientul este un submodul al psihicului. Ok. Deci psihicul, acolo când am pus bucata aia de părți ale psihicului, Uh-huh. intenția e de a mă referi la module. Deci psihicul e un sistem de receptare, prelucrare și transmitere de informații, sistem modular. Ok. Adică are module, hai să zicem, mai mult sau mai puțin specializate. Sigur că Uh-huh. prezentarea asta uh, nu e nimic așa separat ca într-o magazie hardware, da? Dar are Uh-huh. module. De exemplu, Uh-huh. modulul perceptiv. Deci Uh-huh. parte din psihic există acest modul perceptiv, care Ok. are o componentă fizică, avem organe de simț prin care Uh-huh. intră senzația, Uh-huh. are sisteme în creier acum de percepție, adică Ok. primesc informație senzorială prin Uh-huh. componenta corporală a psihicului, dacă vrei, da? Pentru că Uh-huh. e Uh-huh. conectată la Uh-huh. psihic. Am Și în înțeles. psihic, modulul ăsta perceptiv dă o anumită valoare informației, dă o anumită Uh-huh. nuanță, o coroborează cu amintiri. Adică dacă Uh-huh. eu mângâi peretele ăsta, o să am o senzație despre Uh-huh. care eu la un moment dat pot să spun e plăcută. Pentru mine poate fi plăcută perceptual. Asta pentru că psihicul meu preia această informație și o prelucrează dependent de experiențele mele. Percepția e un Uh-huh. proces subiectiv. Nu? Uh-huh. Un alt Și e greșit modul să folosesc este minte în loc de psihic? mintea. Um, din punctul meu de vedere, mintea duce sau are o... Pentru mine, mintea îmi vorbește mai mult despre submodulul cogniție. Aha, ok. Psihicul, deci are percepție, are și submodulul de cogniție, de care e Ok. responsabil partea cea mai
recentă, Am cea mai înțeles. evoluată din creierul nostru, da? Cortexul. Mm, E un submodul care Ok. știe să facă niște lucruri. Poftim? Spune cineva ceva. Cristi? Ziceai ceva? Nu. Nu? Ok. Ah, ok. Deci mintea, sigur, asta e un răspuns așa la nenuanțat, pentru că dacă e să mă Am gândesc, înțeles. Ok. Ok. um, bun. Am înțeles în mare. Adică, Emoția, un alt submodul. Deci ok. psihicul e un sistem de... Metaforic ar fi dacă toate astea ar fi niște calculatoare legate într-un rețea, psihicul este sistemul Exact. de Da. întreg. Ok. Exact. Super. Ok. Al cărui rol e să proceseze informația Să o astfel lege, să... încât, în Mhm, funcție de ce găsește și de contextul în care se află, deci în funcție de realitatea din exteriorul lui mhm, și în funcție de calibrarea lui, adică de mhm, datele din interiorul lui, mhm. să Ok. găsească prin această procesare de informații, să găsească o stare de echilibru. Am Da? înțeles. Adică Ok. funcționează după principiul autoreglării. Da? Aha. Încerc să ajung la o stare de homeostazie, eventual, Ok. și să tind un pic spre un plus. Un plus de bine, un plus de creștere. Da? Am înțeles. Adică Cu alte nu e o cuvinte, tu... așezare într-un echilibru static. Vreau să ajung aici, că ăsta e echilibru și mă opresc aici. Psihicul are unul din modulele lui, sau una din funcțiile și de tendințele lui e de a crește, de a găsi o zonă în care poate să Aha. crească. Deci rolul lui este unul pozitiv, este unul de echilibru, este unul de plus, nu De neapărat de... echilibru și de plus. Primul e să fiu totuși într-un Mhm, echilibru și să pot să mhm. cresc un pic. Ok. Și acum mi-a venit Ok. metafora asta cu un AI, nu? Că tot e la Aha. modă. AI-ul ia informații, le procesează și cu intenția să devină să Mai bun. crească în Mhm, eficiență, are anumite criterii de creștere. Nu? mhm. Ok. Ok. Super. Bun. Există acest principiu al autoreglării, da? Care face Mhm, o adaptare potrivită la contextul extern, la realitatea din exterior și la realitatea din interior, protejându-mă de informații sau de aspecte potențial periculos, da? Și mhm, folosindu-mă, da, în demersul ăsta de informații care să mă ajute să cresc. Ok? mhm, mhm. Bun. Să vedem cum... Bun. Vorbeam de context și unul din primele contexte pe care aș vrea să le descriu, aș vrea să-l descriu prin prisma nevoilor cu care venim, nu știu, dotați sau cu nevoile din fabrică cu care venim pe lume, da? Ok. Pentru că ăsta e primul context pe care îl întâlnim, dacă e să o luăm după naștere, deși un prim context este cel al în ce context am fost eu conceput, în ce context m-am dezvoltat în primele 9 luni, în ce context am venit pe lume, în ce context venind pe lume m-am găsit începându-mi sau continuând dezvoltare. Acest prim context din viața noastră l-aș surprinde prin a trece în revistă o serie de nevoi pe care le avem, copii fiind, nevoi simbiotice, în sensul în care avem o serie de nevoi pe care alții trebuie să ne le asigure. Deci noi avem nevoie, Aha. Deci cu nu asta avem ne naștem. capacitate, da? Da. Ok. Adică psihicul, ca orice sistem și ca un AI. Un Mhm. AI are nevoie să fie Niște trăinuit. informații. Mhm. Dă-i Ok. 10.000 de poze, spune-i unde e floarea, unde e omul, ca el să învețe. Așa și noi Mhm. venim cu niște nevoi, da? De a căror împlinire depindem de alții. Da? Și de aceea se cheamă simbiotice, pentru că depindem în Ok. împlinirea lor de alții. Da? Acum, pentru cei care sunt părinți, astea sunt nevoi la care am putea să le luăm în calcul că le au copiii noștri, cu ei au venit copiii noștri. Da, uh, recomandarea mea ar fi să ne gândim că sunt nevoile pe care le-am avut noi. Da. Da? Ok. Dar, da, de multe ori ne e mai ușor uh, cum să zic, să le identificăm, să ne uităm la Mhm. copii, să le recunoaștem acolo și după aia să facem un ditur, așa, și să vedem. Dar stai că și eu am avut nevoie să fiu protejat.
Și eu Mhm. am avut nevoie să fiu îngrijit. Și eu am avut nevoie să fiu susținut. Da? Mhm. Asta e Mhm. una din preferatele mele pentru că este susținut. De regulă ne gândim la a acorda sprijin, dar Mhm. susținut, un bebeluș are nevoie să fie la propriu susținut. Mhm. Um, și pe slide-ul următor am inventariat, a fost prea dificil să găsesc și iconițe Mhm. și am trecut așa în revistă o multitudine de alte nevoi simbiotice. Avem nevoie să fim văzuți la propriu, pentru că altfel se poate așeza cineva peste mine, că eu nu pot să mă deplasez. Ok. Avem nevoie să fim bine primiți, avem nevoie de contact fizic cu corpul mamei, da? Mhm. Avem nevoie să fim valorizați, avem nevoie să fim recunoscuți ca unici. O să le trec în revistă și vreau să le menționez, pentru că la un moment dat vom vorbi despre niște tipuri de traume în care, trecând în revistă aceste nevoi, s-ar putea să ne fie mai ușor să Să rezonăm cu înțelegem. înțelegerea lor. Da? Mhm. Mhm. Am nevoie să fiu întâmpinat cu vitalitate de persoana cu care, adică să cunosc această și să-mi fie împărtășită experiența vitalității. Da? Pentru noi, by default, venim cu vitalitate. Copiii, da, foarte vitali, energici. Plâng, Mhm. dau din mâini, dau din picioare, da? Și avem nevoie ca în mediul nostru să găsim o bună întâmpinare și pentru acest fel de a fi al nostru. Da? Mhm. Deci ăsta e un prim set de context surprins prin intermediul acestor nevoi. Și psihicul meu ce face? Ia informația din interior, am această nevoie, ia informația din exterior, vine acest fel de a întâmpina nevoia. Da? Și prelucrează informația care vine în raport și cu informația care e aici, am nevoie. Da? Și în felul ăsta, psihicul trebuie să găsească, dacă e nevoie, o adaptare la context, da? Mhm. Dacă are nevoie să se adapteze. Am nevoie de hrană, nu vine hrană. Păi trebuie să mai plâng. Ok. Plâng în continuare, nu vine. Nu vine nimic. Păi că am trebuit să mă opresc din plâns, că nu mai am energie să mai plâng. Tipul Putem ăsta să de facem, de prelucrare de exemplu, informații. o legătură acum, o mare parte dintre noi venim după NLP și după programare neurolingvistică. Putem să înțelegem că din chestia asta se creează de fapt niște programe Programe, de nu știu dacă înțeleg supraviețuire, foarte adică bine. Să învăț zicem, că pentru a primi da, mâncare am nevoie, adică mintea mea da, învață că trebuie să desfășoare acel sistem, acel comportament pentru a mhm, primi, da, pentru a fi bine primit. da, Ok. da. Vezi, pentru hrană, un copil nu are nevoie să dezvolte sau să învețe vreun program. Vine echipat, plâng. Corect, Da? da. Uh, Nici pentru a fi bine primit, în principiu, el nu are nevoie să dezvolte un program, să fac ceva. Ce să facă un bebeluș să fie bine primit? El are nevoie de asta, punct. Da? Adică În principiu nu pentru avem nevoi, nevoie pentru nimic. în principiu nu avem nevoie de programe pentru a semnaliza nevoile noastre. Noi avem nevoi, știm nu trebuie să dezvoltăm programe să le semnalizăm. Ok. Dar dezvoltăm ceea ce înțeleg eu prin programe, nu știu dacă înțeleg Da. bine din NLP, dezvoltăm programe atunci când parcursul ăsta firesc nu are loc. Adică eu am nevoie, Exact, plâng, exact, nu? exact. Atunci eu trebuie să mă adaptez la ceva ce e cumva nefiresc. Corect, E firesc corect, ca eu să corect, primesc. Am nevoie corect. și e firesc ca cineva să... Dacă nu se întâmplă asta, eu trebuie să dezvolt, într-adevăr, niște Mhm, programe. mhm, Adică, mhm, ce să dezvolt? Păi trebuie să fac eu ceva la mine, mhm, altceva decât cu ce am venit eu firesc, trebuie să fac altceva mhm, la mine, să mă schimb eu mhm, cumva, ca să am mai multe șanse mhm. să primesc ceea ce ar fi trebuit să primesc. Nu? Exact. Cam asta. Mhm. Ok. În oglindă cu nevoile simbiotice, trecut în revistă câteva nevoi de autonomie.
Da? Ok. Simbioza dependență, O, da? nevoia de a E, spune nu și stop, asta e și la adulți. nevoile de autonomie sunt caracteristice ale adulților. Mhm. Autonomia, un bebeluș nu e autonom, nu are nevoie de autonomie, adică nu Corect. are, Da, da? Dar la un corect. moment dat, psihicul crescând, da? Mhm. Crescând, în creșterea lui se va, cum zic, se va întâlni cu aceste nevoi. Adică vom avea, Mhm. indiferent cum creștem, da? Mhm. Cu nevoile astea, cum zic, vom deschide capitolul acestor Am nevoi. înțeles. E o etapă, de fapt. Exact. Da? Mhm. Adică ca să cresc în etapa de bebeluș am nevoile alea, ca să Mhm. pot crește în etapa, hai să zicem, adult, Mhm. eu cam am nevoie ca lucrurile astea să mi le satisfac, să fie Mhm. satisfăcute. Da? Mhm. Să fiu Ok. pe cont propriu, să spun nu și stop, să am sentimentul ăsta că pot să fiu, să sunt liber, să mă pot exprima. Da? Am Concept. nevoie să fiu unic și diferit, să fiu, adică să mă pot percepe, să mă pot trata așa, da? Am nevoie să fiu singur, am nevoie să Mhm. mă autoreglez, adică acum chiar adult fiind, chiar am nevoie ca eu să pot să fac autoreglarea, Mhm. autoreglare care la început nu exista, nu aveam nevoie, bebelușul nu are nevoie să se autoregleze el, are nevoie să fie coreglat, fiindu-i Mhm. întâmpinate nevoile simbiotice, da? Nevoia de a mă baza pe propriul corp. Da? Mhm. Deci, în aceste contexte, sau raportat la aceste contexte, psihicul nostru și ia tot timpul informații, le prelucrează și dă înapoi informații. Da? E tot timpul un schimb și o adaptare a informațiilor care are loc și în raport cu aceste contexte. Auzi? Da. Te rog. Te mai întrerup. Eu te întrerup, Da, că da, da. Foarte eu îmi bine. permit. Da. Puteți să vă permiteți și voi, să știți. Pentru mine, nevoile astea sună foarte, foarte apropiat de valori. Ok. Adică, uite, nevoia de a te simți liber, mi se pare, libertatea, e o valoare pe care o întâlnesc des. Da. De Mhm. exprimare, Da. adică deja, și nu mai știu pe cine ascultam la un moment dat, care spunea că nevoile nesatisfăcute în copilărie ajung să devină valori când devii adult. Ok. Nevoile nesatisfăcute ajung să devină valori. Pentru că Mhm. sunt importante să ți le satisfaci, ele rămânând nesatisfăcute. Da. Ok. Nu știu dacă aș adopta asta ca nici măcar ca o Am regulă. citat. Da? E un tip de strategie. Asta poate fi un tip de strategie. Da? Așa. Ceea ce n-am avut, da? Mhm. Uite, n-am fost privit ca unic. Da? Mhm. N-am fost privit ca unic. Mhm. Da? Am resimțit asta într-un fel în psihicul meu. Da? Mama mea, când se uita la mine, zicea, nu știu cine ești, ești și tu unul pe aici. Da. Mhm. Mhm. Unul din copiii mei. Mhm. Uh, nu știu de ce, acum în exemplu ăsta mă gândeam, de exemplu, la o mamă narcisică, da? Pentru că într-un Ok. tipar de ăsta narcisic, când privești către ceilalți, mai degrabă nu-i privești ca unici. Te uiți la ceilalți și zici, toți sunt la fel, eu mai degrabă sunt la fel. Aha, aha. Da? Adică, după ce am avut experiența asta de a nu fi privit ca unic, eu pot să împrumut niște mecanisme care am fost întâmpinat, să împrumut, da, să mă raportez la cum am fost privit, Ok. să, hai să zicem așa, să mă identific cu zona asta de, hai să o numim agresiune, da? A nu fi privit ca unic, e o formă de microagresiune atunci când tu ai nevoie de asta pentru o zonă Mhm. de Mhm. creștere. Adică e o agresiune la adresa unei anumite zone de creștere. Da? Ok. Atunci, dacă asta, mă rog, trebuie să fie coroborată cu un context mai larg, nu doar strict cu nevoia Mhm. asta, da? Eu pot să mă identific cu mecanismul celui care ar fi trebuit să-mi dea și nu mi-a dat
Aha. ajung să uh, mă privesc pe mine ca unic, dar dintr-o perspectivă mai degrabă narcisică. Am înțeles. Aha. Adică mă privesc ca unic, nu pentru ce sunt eu sau e cumva tot timpul o comparație cu ceilalți. Eu nu am Mhm, nevoie să fiu mhm, privit ca unic ca să știu că nu sunt ca celălalt. Eu am nevoie să mhm. fiu privit ca unic Că pentru că e sunt. nevoia mea. Adică Mhm, nu e despre celălalt în niciun fel. mhm. Ori într-o tipologie de asta narcisică, eu Ca sunt unic, nu în fel diferit, mai tare, cu dar alte cuvinte. ceilalți... Nu? Mhm. Adică să fiu privit ca unic, nu diferit. Diferit Da, presupune o comparație cu cineva. ok, Unic, da, da, e? da. Aș păstra asta atunci, da. Unic. Mhm. Mhm. Ok, Ok. am înțeles. Super. Nice. Bun. Ziceam de informațiile pe care psihicul nostru le preia în procesul ăsta de adaptare la context. Informații pe care le are. Adică ce s-a întâmplat cu mine în nevoile alea? Ce s-a întâmplat cu mine când vine vorba de nevoile alea? Ce s-a întâmplat cu mine în relațiile acelea? Da? Toate informațiile astea sunt în psihicul nostru. Da? Și acum, tranziția către o discuție mai centrată pe experiențe, respectiv traume, experiențe adverse și traume, am făcut-o prin acest citat. Cât timp păstrezi secrete și suprimi informații, ești în mod fundamental în război cu tine însuți. Citatul ăsta, eu l-am interpretat aici nu ca o intenție deliberată, conștientă, apropo de Bun. conștient, inconștient, de a Mhm. păstra niște secrete. Adică eu Da, da, da. conștient despre asta și păstrez secretul, Mhm. cât la modul următor. Cât timp aceste informații care există în subconștientul, în psihicul nostru, fie că sunt subconștiente, fie că sunt conștiente, cât timp aceste informații despre care a fost experiența noastră și care a fost relevanța experiențelor noastre în raport cu nevoile, în raport cu context, care a fost relevanța pentru noi, cât timp aceste informații, cum să zic, sunt puse deoparte, nu privim acolo, nu are rost. Acest a pune deoparte ceva ce practic e o bucată de adevăr. Astea sunt informațiile despre adevărul prin care am trecut eu în contextul ăla, în contextul ăla, în contextul ăla. A pune deoparte aceste informații, a le clasifica ca irelevante, presupune un efort, iar și gestul ăsta pe care îl fac, un efort în care angajez resurse de a le pune. Pentru că astea sunt acolo, ele conțin informații despre un adevăr al meu, Mhm. efortul de a le pune deoparte, de a păstra secret, de a devaloriza, da? Asta presupune un fel în care eu sunt într-un fel de război cu mine însumi. Adică sunt aceste informații cu care eu mă angajez într-un conflict. Da? Și exemplu, Eu am un, te rog, scuze. Am da, un eu, exemplu pe care îl dau de obicei în curs legat de partea asta cu lucrurile astea pe care le punem deoparte, ca și cum uh, e ca o minge umflată pe care eu o țin sub apă cumva, Mhm. cu Da, forța, consumând energie, să nu sară să mă lovească în față, ceva de genul exact. ăsta. Da, Mhm, mhm. da. Um, și exemplu destul de clasic, aș zice eu, nu știu, că îl întâlnesc des. Uh, Am avut o copilărie foarte fericită, da, am trăit la Da. bunici până la 7 ani, da, foarte drăguț bunicii mei, am fost foarte fericit. La țară, cu La animale. țară, sună foarte cunoscută povestea asta, nu-i Da. așa? Da. Da, și eu am avut-o, tot pe la bunicii. Cred că pe la aceiași bunici, nu? Da. Da. Dar sunt și situații în care eu am trăit la țară fericit, fratele meu sau sora mea cu părinții. Dar eu am fost Aha. foarte fericit cu bunicii. Mhm. Sigur, e o reprezentare așa, dar da. Asta e un exemplu din punctul meu de vedere, de suprimare de informații. Da? Mhm. Pentru că dacă ne uităm la nevoile simbiotice, dacă privim și dintr-o lentilă a atașamentului, la sistemul ăsta biologic născut de a crea relații pentru a asigura supraviețuirea, în primul rând,
atașamentul, în principal, suntem designed biologic să-l facem cu mama. Da? Mhm. Ok. Sigur că e foarte bine dacă necrescând cu mama, am crescut cu bunica, e foarte bine să fi fost acolo factori protectivi, o Mhm. bunică bună, blândă, da, de la care să primesc foarte multe din nevoile pe care le am. Este pe Sigur că da. principiu rău cel mai Dar mic. există, da, dar există această bucată de informație. Eu aveam nevoie de mamă care n-a fost. Mhm. Da? Mhm. Acum, nu înseamnă că asta e traumatic sau orice informație înseamnă o traumă. Mhm. Da? Dar orice informație rămâne ca informație. Nu înseamnă nici traumă, Aha. nu înseamnă decât ceea ce conține această informație. Mi se pare super ok de subliniat faptul ăsta că nu înseamnă neapărat că e o traumă, pentru că observ în ultima vreme chestia asta de traumă foarte, orice e o Mhm. traumă, orice eveniment, eu știu cum, a fost o traumă, adică Da. trauma e deja transformată în, ai făcut Mhm. te-ai simțit piciorul, gata, ai și traumatizat, știi? Da. Uh-huh. E un domeniu care nu mai e chiar la foarte început, dar față de... E unul dintre cele mai una dintre cele mai tinere perspective și domenii. Și dacă ne uităm la, cum zic, cercetări și vedem Uh-huh. evoluția, câte erau în 80? Păi în 80 nu prea se știa, da? Nu prea se vorbea. În 90, în 2000, da? Și iată, în 98, dacă nu mă înșel, a fost făcut acest studiu epidemiologic, care cred că e printre cele mai de amploare din istorie, cu privire la experiențele adverse din copilărie. Da? Au întrebat, nu mai știu câte zeci de mii sau de participanți. Uite că aici am folosit acronimul în română. Despre o serie li se puneau 10 întrebări despre existența sau absența unui anumit tip de eveniment advers. Da? Deci cu da Uh-huh. sau nu. Și Ok. erau categorii abuzul, fizic, sexual sau emoțional, neglijarea, Uh-huh. expunerea la mediu perturbator, violență, consum de droguri, tentative de suicid. Și erau 10 întrebări și puteai să obții la sfârșit un scor de 0, de la 0 până la 10. Da? Și ceea ce a observat cu acest studiu a fost o corelație semnificativă între scor și o serie între scorurile obținute. Ok. În primul rând, prevalența a fost deci 2 din 3 oameni înregistrau cel puțin unul. Da? Adică o prevalență. Și gândiți-vă că erau 10 întrebări. Era foarte restrictivă plaja. Da? După aceea s-a mai nuanțat chestionarul, s-a ajuns pe la 40 și ceva. Scorurile la acest inventar simplu corelau foarte semnificativ cu o serie de boli fizice, da? Și cu o serie de tulburări psihologice, da? Anxietate, depresie, PTSD, da? Comportamentele de risc, da? Cu cât creștea, adică creșterea scorului se reflecta proporțional în creșterea riscului de probleme de sănătate fizică, mentală, adicții. Da? Asta a fost un milestone important în discuția despre traumă. Da? Adică a început să fie mult mai prezentă, acknowledged, potențialul rol al traumatizării, psihotraumatizării, într-o serie de, iată, diabet, cancer, probleme cardiovasculare. Și au Aha. avut, a fost așa un soi de boom și în zona de cercetare Ok. în această direcție. Deci legătura între copilăria pe care am avut-o și traumele la care am fost expus sau viața, nu știu, Mhm. și Da, bolile boli fizice și mhm, psihice. Da, la care da. sunt predispus în... Mhm. Și e o relație de corelație, adică o corelație foarte puternică. Ok, Acum, o ele sunt singură întrebare numite am. Îl experiențe auziți bine pe adverse. Cosmin, pe Mihai? Că eu l-aud cu întrerupere. Mi-a sunat și telefonul și nu știu dacă e de la mine sau asta. L-auziți? La mine se aude bine. Eu am Aude avut bine? eu probleme, au Da? fost de la mine.
Ok, înseamnă că să căștile mele. Țin și eu, cred că mă mișc și să mai face și microfonul meu. Ok. Acestea erau experiențe adverse din copilărie, așa se cheamă, nu se cheamă experiențe traumatice. Asta și pentru că o să ajungem la definirea traumei, care e încă un subiect așa, nu e definitivat sau nu e o definiție agreată așa spre Mhm, unanimitate. Da? mhm, mhm, Um, Citatul ăsta e unul așa, cum să-i spun, motivațional, inspirațional, Da. optimist, în sensul în care am vorbit despre prevalență, am făcut acest tablou așa care poate părea mai dramatic. Vorbim despre traumă și mai aud asta, dar aici vorbim doar despre traumă, nu vorbim despre reziliență, vorbim și despre reziliență. Da? Uh, Eu împărtășind această perspectivă potrivit căreia trauma este o realitate a vieții. Ader la acest model de a privi trauma ca, mai degrabă ca pe o normalitate, Mhm. anormalitate, pe un firesc. Adică cazi, te julești, te rănești, Corect. sângerezi. Pe aia te vindeci. Asta e firescul. La fel și Mhm. trauma. Nu e ceva de care trebuie să ne speriem, că e o realitate. Nu Da? e o boală incurabilă. Nu e o boală, nu, ține mai degrabă de un firesc, Mhm. da? Pe care trebuie să-l recunoaștem, să știm să-l recunoaștem și să știm cam ce putem să facem cu el. Așa Mhm. că Mhm. atunci când te rănești, știi că, ok, trebuie să dezinfectezi un pic, trebuie să pansezi, trebuie să aștept nu știu câte zile, dacă nu se vindecă, trebuie să mă duc să văd ce s-a întâmplat și așa mai departe. Deci trebuie să avem, în primul rând, informații. Da? Sigur Mhm. că nu este o sentință pe viață, da? Așa cum zice citatul ăsta. Acum, o definiție care cumva are elemente destul de prezente în mai multe perspective de definire, vorbește despre traumă ca fiind o experiență personală de splitare, adică de rupere, de clivaj, da? În interiorul meu, psihic, Mhm. Mhm. în raport cu ceva ce se întâmplă, Ok. niște factori dintr-un eveniment, dintr-o situație, ceva ce se întâmplă care îmi copleșesc capacitățile mele de a face față, de a mă autoregla. Da? Generând în interiorul meu neputință, teamă, vulnerabilitate fără protecție, da? Și are ca o consecință o deteriorare de lungă durată a reglajelor, a mecanismelor de reglare, a vitalității și a identității. Adică sunt trei elemente. Există niște date despre un eveniment, s-a întâmplat ceva. Mhm. Există niște date despre cum resimt acel ceva care s-a întâmplat. Copleșitor, cu neputință, vulnerabilitate, lipsit de protecție. Da? Și sunt și niște efecte pe care le putem surprinde. Da? Ceva a Mhm. rămas dereglat pe termen lung atunci când vine vorba de mecanismele mele de autoreglare, de coping. Da? Când vine vorba de identitatea mea. E un soi de before and after. Da? Aha. M-am privit într-un fel înainte de asta, mă privesc diferit după asta. Da? Înainte puteam, nu? Și auzim asta, puteam să mă bucur, n-am mai putut să mă bucur după aia. Da? Mhm. Bucurie în sensul de vitalitate, să Mhm. am Mhm. acea Mhm. energie a psihicului. Da? Adică trauma afectează uh, rezervorul și manifestarea energiei din psihic. Pentru O că să vedem de deja ce. o parte din energie trebuie să o direcționăm să ținem mingea aia Da. Mhm. sub apă. Mhm. Bun. Vreau să menționez că vorbeam de eveniment și există o clasificare care vorbește despre două tipuri de traume prin lentila tipului de eveniment, și anume traumele de tipul 1 în care se întâmplă ceva brusc, neașteptat, da? O calamitate, nu știu, cu tremur sau un accident. Da? Și aduc un pericol vital. Asta e un tip de traumă. Și un al doilea tip de traumă se referă la o situație care durează mult timp, care supra-solicită pe o durată lungă și se tot repetă. Da? Mhm. De exemplu, nu știu, hai să dau un exemplu ăsta, violența fizică din partea unui părinte. Da?
probabil că nu e singular, e toată copilăria. S-a tot repetat și am resimțit slăbiciune, neajutorarea, lipsa de protecție și toate elementele alea din efecte. Da? Acum, acest tip de clasificare, există mai multe, așa cum există mai multe definiții, există mai multe tipuri de a clasifica traumele. Modelul pe care l-am pus aici și la care mă raportez este e al lui Franz Rupert. Există, cred că, trecută și la bibliografie, e trecut la bibliografie pentru cei interesați. El vorbește despre, mă rog, a avut o evoluție și el în clasificarea lui, clasificarea traumelor pe care a făcut-o. Modelul la care s-a stabilizat cumva și pe care îl prezintă ca o biografie a traumei. Vorbește despre traumele existențiale, care cumva sunt prezente în toate definițiile și categoriile. Adică ceva cu amenințare vitală, cu amenințarea funcționalității, integrității corporale. Da? O traumă de viață și de moarte. Da? Asta e o categorie. Și apoi urmează trauma de identitate. Da? Când am vorbit de nevoile simbiotice, de exemplu, da? Nevoile simbiotice, unul din rolurile sau efectele satisfacerilor este acela de a păstra și de a crește o identitate, sentimentul unei identități, de a proteja și de a face să crească această identitate. Da? Dacă nevoile mele sunt satisfăcute, simbiotice, da? Eu continui să mă dezvolt, da? Fără să am o amenințare la adresa identității mele. Da? Adică eu sunt eu. Și n-am nevoie să dezvolt nici programe ale altcuiva, să mă uit de unde pot să iau niște programe. Eu sunt eu și rămân în siguranță, fiind eu. Da? Trauma de identitate este ceva e efectul, da, resimțit ca urmare a unui nu care mi se spune, da, trebuia să fii băiat, că ești și fată. Nu trebuia să fii deloc. Și cred că nu Tentativele de neapărat evort. verbal, Eu acum și și verbal transmis, și sigur că atunci când eu, ca gândesc. părinte, am această atitudine, pot să o spun sau să nu o spun verbal. Verbal, Mhm. da. Dar toată atitudinea mea se va pune în, în relație sub diverse forme. Da? Mhm. Astea sunt exemple de contexte, ca să zicem așa, care se repetă pe termen lung, da? Și în care putem avea și evenimente specifice, singulare, nu știu, tentativă de avort Mhm. și așa mai departe. Da? În care mie mi se spune un nu. Și atunci, La tentativă de avort, faptul că deci vorbim despre o traumă intrauterină. da, Ok. Că eu în momentul ăla percep un nu. percep o amenințare la adresa existenței mele. Ok. Uite că îmi scap acum cercetător care medic, a studiat reacția celulei, Așa. unei celule la stimul Stimul. advers. Mhm, mhm, Și reprezentarea asta, nu. Da? Celula reacționează la orice informație care Amenință. vorbește despre pericol. Da? Ok. Celula. Da? Mhm, Și asta e o mhm. informație care rămâne stocată. Ok. Da? Pentru că avem mai multe depozite de a stoca informații sau amintiri, hai să zicem. Că sunt informații despre ceva ce s-a întâmplat cu noi, adică, într-un fel, sunt amintiri. Mhm. Bun. Apoi, în trauma de identitate, da? Una din consecințe va fi că, deci, practic, eu percep un nu la adresa mea, vine cu sentimente de frică, de neputință, cu care nu pot să stau, da? Că e copleșitor, nu pot să controlez nimic în mediu și atunci psihicul are ca mecanism de protecție, ultim mecanism de protecție,
disocierea. Pentru că în traumă vorbim de splitare, rupere, clivaj sau disociere. Da? Ok. Și atunci când percep acest nu la adresa mea, e ca și când percep nu la adresa mea pentru că eu sunt un fel de rău. Nu trebuia să fiu, nu trebuia să fiu așa, nu trebuia... Da? Care e amenințător, acest nu. Și atunci eu, cu psihicul meu, trebuie să clivez, să mă rup de această trăire și de acest eu rău, ca să-i spun Aha. așa, Ok. și trebuie să văd cum, apropo de programe, cum pot să dezvolt un program al unui eu bun. Ca să Da? fiu acceptat. Da. Ok. Și ca să-mi dezvolt programul ăsta, mă uit la ce se așteaptă de la mine. La Da? Cum semnale pe trebuie să care fiu le eu. Da? Mhm. Ce rol trebuie să am. E vorba foarte mult despre rol. Da? Deci eu trebuie să-mi găsesc un rol. O altă identitate. Da. Mhm. Da? Ca să rămân cât uh, mai inconștiență, cât mai departe, mi-a căzut jaluzia. Da, jumătate. O să mai cadă și a doua jumătate. Ok. Da. După, Rupert vorbește despre biografia traumei, în sensul în care le reprezintă ca un soi de ascensiune sau evoluție. Dintr-o traumă de identitate, ai șanse mici să nu ajungi, de exemplu, să resimți o traumă de iubire. Adică, ok, am rezolvat cumva problema cu faptul că a existat un eu rău, da? L-am activat. Acum mi-am găsit un rol și trebuie să fiu, uh, trebuie să fac ceva cu informația legată de faptul că nu primesc iubire. Mhm. Da? Adică eu m-am pus cumva la adăpost, da? Mhm. Creându-mi un alt eu, Mhm. dar nu la adăpost și de informația nu Mhm. primesc iubire. M-am pus la adăpost de informația eu sunt rău. Ok. Și acum să înregistrez adică o să fiu în contact cu această informație, nu primesc iubire, nu primesc iubire, da? De la persoana în grija căreia sunt, da? De la persoana a cărei supraviețuire depinde, supraviețuirea mea depinde de ea, da? Și voi trece prin acest efort de a mă transforma, da? Astfel încât să fiu, să devin și să pun în practică tot ceea ce percep că ea sau se așteaptă sau este persoana de la care vreau iubire. Da? Mhm. Adică accentul nu mai e foarte mult pe trebuie să mă rup de acest Da, trec rău mai eu, departe, dar și trec la trebuie să următoarea. văd, da, mă uit în exterior și trebuie să mă dau peste cap ca să obțin iubirea de aici. Da? Mhm. Cum mă dau peste cap? Păi, apropo de modulele alea, percepție, imaginație, cogniție, păi încep să creez iluzii. Văd iubire acolo unde nu e iubire. Da? Ok. Încep să, cum zic, împărtășesc, să dau altora iluzii. Ești iubirea vieții mele. Da? Cum spune un vestit șlager. Da. Adică în trauma de iubire, persoana e foarte greu să nu stea în relație, e foarte agățată în relație, unde trebuie să întrețină iluzii și compensații, mecanismele astea compensatorii. Da? Totul e despre iubire, dar distorsionată în raport cu realitatea. Și o categorie, uh, ultima categorie listată de mine, trauma sexuală sau traumatizarea sexualității, care e pusă cumva în modelul ăsta, în secvență următoare, adică în sensul crește foarte mult riscul unei persoane blocate în trauma de iubire, crește foarte mult riscul să fie expusă și să cadă victimă unei traume sexuale. De altfel, trauma sexuală e una care apare alături de trauma existențială în multe tipuri de clasificări.
pentru că e foarte apropiată, dacă e să o analizăm, și cu pericol vital. Da? Deși sunt diferențe semnificative. Ok. O să am înțeles eu bine, Fiecare tu tip, pleacă de la trauma de identitate, adică dacă eu, de exemplu, nu dezvolt această traumă de identitate, sunt acceptat și lucruri de genul ăsta, da, scad șansele de șansele a... scad, da. Mhm, Mhm. ok. Adică e o vulnerabilitate. Da? Care, de fapt, Așa e cum, un bulgăre de zăpadă, de fapt, care... exact, Mhm, ok. așa cum știm din neuropsihologie, da? Din neuroștiințe mai nou, Mhm, știm că etapa de dezvoltare a creierului, fiziologic mhm, vorbind, mhm, da? mhm, Și fiziologic. La mhm. dezvoltarea din primul an, din primii Primii doi 2 ani. ani, da? Mhm, Are efect extraordinar de mare, protectiv. Dacă primii doi ani mhm, sunt ok, mhm, da? mhm, Ai șanse foarte mari ca cu experiențe traumatice ulterioare să mhm, poți să regreți și să poți să traversezi. Adică e foarte sunt 2 ani protectivi la început pentru a mhm. preîntâmpina un soi de Ok. efect de domino. Adică Am- s-au făcut cercetări cu copiii care în 2 ani au avut parte de o relație bună, suficient de bună, suficient de îngrijit, suficient de bună, da? mhm, Și au trecut prin experiențe traumatice. mhm, Versus copii care, nu știu, era un exemplu, câteva luni, da? 2-3 luni de la naștere, au trecut printr-o experiență traumatică, după care s-a reluat o relație suficient de bună. Acela a fost un decalaj foarte greu de recuperat. aha, Adică se vede mai multă perturbare în cazul 2 decât în cazul 1. ok. Da? La fel și aici, trauma de identitate. Dacă am fi protejați de asta, ar fi o Mhm, super protecție și în raport cu celelalte traume. ok. Îți dă o imunitate, să zicem așa, Da? mele mai... Mhm. Mhm, Da. ok, super. Ok. Spunem că trauma, mecanismul central de apărare a psihicului în traume este splitarea, rupere, disociere. Și mai spuneam despre informații mai devreme, că noi avem toate informațiile și că avem diverse compartimente de stocare a informațiilor, de la celular la amintiri explicite. Și aici voiam să dau această explicație, această informație despre cele două tipuri de memorie, două mari ramuri de memorie. Memoria explicită, care e conștientă, verbală, contextuală, care are hardware pentru a funcționa de la 3 ani în sus. Deci Mhm, de la 3 ani avem amintiri pe care le punem cuvinte și despre care putem spune a fost cam atunci, uite a fost cu asta. Da? Și o amintire implicită, vorbeam și de exemplul celulei, mhm, da? Amintirea implicită are două ramuri. Amintiri de tip procedural, învățatul mersului pe bicicletă, știu să fac asta pentru că corpul meu și amintește o procedură pe care am învățat-o și are această informație. Și amintiri implicite somatice, sub formă de trăiri. Da? mhm. Toate acestea sunt inconștiente, non-verbale, și acolo sunt cele două distinții, emoțională sau procedurală. Ok? Deci asta e un fel de a privi în interiorul nostru și sistemul ăsta de stocare de informații. Da? Mhm, Vorbeam de ținutul mingii sub nivelul apei și de programele pe care le dezvoltăm, da? Care ne vorbesc sau pentru care acest citat mi se pare relevant, sugestiv. Nu vedem lumea așa cum este ea, o vedem așa cum suntem noi. În sensul în ok. care, în urma unor astfel de experiențe, Mhm, noi suntem cumva constrânși, sau psihicul nostru, așa cum a fost în cadrul experienței, a fost constrâns să se uite la realitatea asta din interiorul meu mhm, și să o ducă departe sub fundul apei, sub suprafața mhm, apei. Da? mhm. Da? Și asta definește cumva felul în care suntem. Și nu mai văd lumea așa cum e ea, pentru că o parte din disponibilitatea mea de a vedea lumea așa cum e ea e ocupată pe frontul ăsta. Ok. În NLP există un principiu în NLP care spune că harta nu este teritoriu. Mhm. Adică Da. o hartă mentală, o hartă emoțională care este o infimă parte din realitate. Mhm. Da. Că privim
toate experiențele pe care noi le trăim în concordanță cu propria hartă. Da, exact. Okay. Bun. Acesta e modelul părților psihicului rezultate după necesitatea disocierii sau clivării. Dacă bulina asta albă era reprezentarea pentru psihicul nostru sănătos la început, să găsim așa un Big Bang. Da? După un eveniment traumatic, apare o trăire traumatică. Sau în contextul unui eveniment, nu după. Când se întâmplă evenimentul, eu trăiesc neajutorare, lipsă de protecție, vulnerabilitate, cu care nu pot să stau în contact. Și atunci psihicul găsește această resursă de a încapsula această trăire, da, pe care să o rupă. Și pentru a o ține ruptă, mai clivează o parte, partea supraviețuitoare de pe schemă, care are ca obiectiv împingerea părții rănite cât mai la periferia psihicului. Da? Adică e o parte sănătoasă în care a apărut rana, partea rănită, în experiență, de care trebuie să mă rup atunci și trebuie, adică nu e bine că se întâmplă așa. Da? Trebuie să mă rup atunci ca să supraviețuiesc. Și atunci partea supraviețuitoare e o altă ruptură din psihicul meu care are acest obiectiv de a menține ruptura inițială. Și se instalează un soi de conflict, e un conflict între partea supraviețuitoare și partea rănită. Partea rănită, practic, depozitează, ziceam, amintirea traumei sub forma de trăire. Da? Acolo e o informație care e înghețată la vârsta la care s-a petrecut, cu resursele de la vârsta la care s-a petrecut. Da? E o parte rănită de trăire, predominant trăire emoțională, care poate fi declanșată. Da? Așa, când zicem trigger, am fost triggered, am fost declanșată, înseamnă că ceva din informațiile pe care le-am receptat din exterior sau din interior au făcut această amintire să pulseze, să vină mai aproape. Da? Pentru activează cumva. Activează prin diverse detalii de similitude. Da? Și partea asta de rană e o parte de amintiri sub diverse forme. Da? Adică, pentru că, uite, s-ar putea ca un anumit miros să ne declanșeze un atac de panică. Da? Pentru că, apropo de module și de legătura psihic-corp, da? Prima procesare de informații și prima stocare de amintiri e la nivelul părții din creier responsabilă cu senzațiile. Da? Senzațiile, percepțiile, până să ajungă la, dacă avem peste 3 ani, până să ajungă la nivelul de amintire explicită. Da? Și atunci sunt elemente care sunt recunoscute ca fiind similare și declanșează această amintire în formă de parte rănită care caută o ieșire din traumă. Adică un fel de Pavlov. Acolo fiind condiționare, da, să zicem, un fel de, adică clar. Condiționare, da. Adică e un stimul care. Da. Ok. Această parte rănită rămâne ca informație și continuă să funcționeze ca un focar de perturbare în psihic. Adică oricât am încercat să spunem că nu e, că să nu ne uităm, ea rămâne. E acea minge. Prin proces terapeutic, de fapt, se dorește sau se recomandă sau se... Scopul care este? Vindecarea acestei părți rănite? Reintegrarea. Da. Reintegrarea. Să zicem vindecare sau e un demers de reintegrare, de readucere a părților, da? Într-un mod în care se poată sta împreună. Adică adică eu cu partea sănătoasă am nevoie să
furnizez informații, să interacționez cu părțile mele, rănite și supraviețuitoare, într-un mod care să le permită lor dezangajarea din conflict. Adică, partea rănită, de exemplu, ar avea nevoie de informații cu privire la ce vârstă am eu acum. Mhm. La Mhm. fel și partea supraviețuitoare, pentru că și ea e blocată într-un soi de realitate ca atunci. Mhm. Că Mhm. stimulul anunță partea rănită ceva și activează imediat partea supraviețuitoare care spune se întâmplă aia. Mhm. Partea Mhm. supraviețuitoare nu zice stai că se întâmplă ceva care aduce aminte despre ceva care a fost nasol. Partea supraviețuitoare zice se întâmplă aia pentru Da. care eu am fost designed Mhm. să o neg, da? Ok? Mhm. Ok. Deci e un fel de rol de paznic și au nevoie de informații și au nevoie din partea sănătoasă, de manifestarea capacităților reglatorii ale părții sănătoase. Da? Partea supraviețuitoare e foarte potrivită, cred eu, pentru partea de programe la care te-ai referit. Mhm. Noi Partea am făcut în supraviețuitoare NLP, avem sunt niște tehnici, pe de o parte e Six Steps Reframing, tocmai care face referire la partea asta prin care această parte supraviețuitoare de care tu ne vorbești, ea ne-a ajutat o bună parte din viața noastră, tocmai să supraviețuim, să depășim niște momente, adică să ne creăm identitatea respectivă sau, eu știu, să fiu acceptat. Iar în prezent se regăsește nociv sau neecologic în viața noastră și Da. tehnica exact asta face prin, pe de o parte, înțelegerea intenției pozitive a ei pentru noi, faptul că avem Da. niște beneficii de pe urma ei și să înțelegem că ea se manifestă conform informațiilor și a ceea ce eu eram atunci când ea s-a format, la 2, la 3 ani, iar în prezent am alte moduri prin care îmi pot obține beneficiile pe care ea mi le oferă. Și să facem această, dacă vrei, reintegrare. Da. Da. Și păi, la fel mai există și conflictul între părți, prin care două părți intră în conflict atunci când avem pe de o parte vreau asta, pe de o parte cealaltă, iar la sfârșit faptul că se identifică că ambele părți de fapt își doresc același lucru pentru noi, au aceleași, doar că au fost momente diferite când s-au format. De fapt, scopul care este? Primul scop este să eliberez o parte din acea energie pe care o utilizez de a le ține acolo. Da. Da. Ok. Și spuneam, demersul ăsta e făcut prin și cu partea sănătoasă, care are acolo mecanismele capabile să vină în întâmpinarea nevoilor, dacă vrei, ambelor părți și partea rănită, care are nevoie de a fi luată la cunoștință, de a fi luată la cunoștință ca mărturie despre ceva, nevoie să fie reglată, și partea supraviețuitoare care are nevoie de informații, de asigurări și așa mai departe, de încredere că lucrurile vor avea o rezolvare pozitivă și altfel. Da? De această parte, așa, își spuneam câte ceva despre fiecare, partea supraviețuitoare și partea sănătoasă care percepe deschis realitatea și realitatea resurselor mele și realitatea din exterior, adică am 38 de ani, când am acest atac de panică, eu de fapt sunt în siguranță, adică pot să cuplez această componentă de sănătate care să mă țină în contact cu realitatea așa cum e, de aici să-mi iau niște resurse sau să-mi activez resurse care să poată liniști realitatea din interiorul meu. Partea sănătoasă, ziceam că am păstrat acest
slide cu resurse ale autoreglării și semne sau capacități despre care vorbim atunci când ne referim la partea sănătoasă, capacități pe care e important să le urmărim și de sine stătătoare, adică eu cu mine, în slujba reglării mele și în context relațional. Da? Parte sănătoasă care, cum spuneam la început, rămâne, toți o avem, da? De aici se manifestă curiozitatea, da? Aici pot accesa și trăi starea de calm, da? Spre deosebire de starea de stres, care e și stres și un stres împins la limită când vorbim de traumatizare. Da? Din partea sănătoasă pot manifesta compasiune, care, iată, cu siguranță o parte rănită are nevoie de această întâlnire cu o privire plină de compasiune. Da? Partea sănătoasă are curaj, da? Curajul de a mă uita la informații, curajul de a încerca să le înțeleg, da? De a cere Dorința ajutor. de a le clarifica, de a cere ajutor, da? Cu încrederea că există o soluție, da, e această încredere că există o posibilitate de a rezolva într-un mod pozitiv ce am de rezolvat. Da? Ce mai e? Creativitatea și, uite, Claritatea. curiozitate, creativitate, încredere, ce ușor e să le regăsim dacă ne uităm la copii. Nu? Foarte curioși, da, exuberanți, au creativi, da, curajoși, până la un punct sau poate, da, mai ușor, poate mai... Depinde. Depinde de toleranța părintelui cât de... Da. Și una dintre elementele esențiale ale părții sănătoase e dorința de a fi în relații bune, reciproce, bazate pe respect, toleranța față de celălalt. Adică toate aceste caracteristici care ne intermediază și ne permit o conectare bună cu altcineva. Ia să vedem, nu mai am nimic. Aici se oprește prezentarea mea. Am vorbit de Franz Rupert, de Peter O să Levine. iei share screen-ul dacă e. Da. Aici îl găsiți pe Mihai, pe ancore.eu, nu e ancore.eu, pentru că de obicei, Da. da, ancore vine de la, apropo de stimul și de asta, faptul, adică funcționează ca o ancoră, nu un stimul care mă conectează la parte, nu? Ancorele cred că pot fi niște informații la care știu că răspund fiziologic, subiectiv, într-un mod reglator. Adică ancora poate să fie melodia mea care știu că mă calmează, sau ancora poate să fie să ies și să privesc verdeața și să stau. Da? Dar nu pot fi Cred și că ancore. ancorele sunt niște informații, da? Ok. Da? Care Dar pot fi și niște ancore care mă conectează la o trăire, o stare neproductivă, adică o Ok, melodie, da. care mă întristează. Da. Eu mă gândeam la intenții, că îți propui ca intenție să construiești sau să Să-ți urmărești creezi o ancore ancoră, care da, să... dar poți avea niște Dar ancore sigur, deja create sigur. inconștient, Sigur. inconștient, la care tu doar Da. te manifesti și Mhm. te lași Da. condus de starea pe care Da. ți-o și nu știi de ce. Mhm. Da. Ok, super. Păi, dragilor, eu am fost, eu am fost destul de activ Ești fratele. că sunt frați și ești mai mic decât mine. Bine, îți permiți, știi? Noi nu ne permitem, nu ne cunoaștem. E diferit acum față de cursul nostru. Nu? Este. Da. Cred că îmi pare rău că îmi propusesem să vă întreb, dar uite, mi-a scăpat, să vă întreb pe fiecare, că știam că o să fim poate și mai puțin, cu ce intenție veniți să răți voi, dacă aveați vreo intenție să vă clarificați ceva, să aflați ceva, să întrebați ceva. Îmi propusesem să vă întreb la început ca să rețin și să vedem la ce răspundem.
N-am făcut-o, am uitat, îmi pare rău, dar putem să o facem acum. Da. Fără să trecem nominal, dacă e cineva dintre voi care ar vrea să Cred că încep eu împărtășească. ca de obicei. Eu Așa, să Ana, da, ca de Ana. obicei. Eu n-am venit cu o intenție neapărat. Eram super curioasă pentru că Cosmin a vorbit numai de bine și de laudă și a creat niște așteptări mari. Am programat, că vorba aia, am făcut programare neurolingvistică. Exact, care au fost îndeplinite cu brio. Din punct de vedere informațional, mi se pare că ai structurat super, super fain. Eu lucrez în domeniu, adică am habar despre ce mi-ai vorbit și, într-adevăr, știam noțiunile respective. Ce m-ar interesa pe mine, punctual, este în momentul în care am un client în cabinet care nu vrea să înțeleagă că el are o traumă, eu ce fac cu el? Pentru că am o situație de genul ăsta, de 2 luni ne învârtim în jur